Salut, bă! Azi sunteți Costin și azi vom face o reacție la Cosmin Beatbox în pula mea. Să începem! Oh, bă, ce cu ăsta de țârpă? Sunt intrat de căcat. What? Stați, bă, să mă pregătesc puțin, poate mă posedează ăsta. Acum că-s pregătit, mi-am luat armura anti-posedare. Hai să începem, să ne mai uităm. Mă posedează ăsta. Mi-a căzut armura, ajutor! Mi-am pus înapoi armura. Da, crac, crac, puș, puș. What the fuck? Wow, nu mă poseda, bă! Bă, nene, aveți că curg Oh, bă, nu mă pupa. Oh, yeah. Wow. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, un share, un subscribe și cam atât am pus. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, un share. A să plece limba română față de mine. Gata. Și cam atât pentru acest episod. Sper să... Hai să facem el. Sper să dați like, subscribe în cadi protecția anti-pcrpâș. Voi a fost Costin, adică muie lumeta, pa!